În România, sărăcia energetică este un fenomen extins. Impactul prin demersurile care le facem este de echitate între oameni. Este foarte important ca mediul rural să aibă autosuficiență, cel puțin energetică. În contextul actual de politici de mediu, prinde contur, pentru că România are un potențial uriaș. Există alternative, nu doar să avem mentalitatea corectă și abordarea corectă față de problemă. Ar fi păcat să nu exploreze tot ce au bun în localitățile și comunitățile lor, pentru că numai așa dezvoltăm o localitate. Dacă nu explorăm și nu muncim ca să valorificăm ceea ce avem, nu putem să ne dezvoltăm. Prima oară când am aprins lumina a fost la școală în clasa 1. La mine acasă, noi nu avem curent. Când fac lecții, ne luminăm cu un felinar. Așa am învățat până acum. În România, sărăcia energetică este un fenomen extins. Dacă ne uităm la procentul celor care, după ce își plătesc facturile la energie, nu mai rămân cu bani pentru nevoi de bază, pentru traiul zilnic, undeva la circa 20%. Între gospodările din România sunt în situația de sărăcie energetică. Foarte grav este însă că în creștere în ultimii ani se află sărăcia energetică extremă. Asta înseamnă oameni care practic nu au deloc acces la surse de energie, înseamnă gospodării care stau în frig, înseamnă familii care fac lumină în timpul nopții la lumânare. Fiind o localitate de munte cu o altitudine de peste 1600 de metri, sunt zone greu accesibile. Condițiile de trai sunt mai dificile. Oamenii muncesc foarte mult pentru a-și întreține familiile, pentru a-și duce trai de zi cu zi. Din punct de vedere al infrastructurii energetice, sunt câteva zone greu accesibile, izolate cu câteva familii și n-am reușit să o electrific. Sunt condiții grele. În 2006 am înființat Asociația Energia Inteligentă să rezolve o parte din problemele energetice cu care se confruntă oamenii și în același timp comunitățile izolate. Unul din dezideratele Asociației Energia Inteligentă a fost să avem o situație clară a sărăciei energetice și în special a sărăciei energetice extreme din România, pentru că este o problemă destul de delicată. În noiembrie 2023 a fost realizat registrul electronic al gospodăriilor fără energie electrică din România. Este practic o inventariere a caselor care nu au fost niciodată racordate la rețeaua de energie electrică și care ar avea nevoie de sprijinul nostru. Au reieșit un număr de 5494 de locuințe neelectrificate, locuite de peste 11.700 de persoane, dintre care aproape jumătate sunt minori. Nici acasă, unde am stat în vale, nici acasă nu am avut curent. Avem lampă și aici, când am venit aici, am stat cu fănari pe baterii și m-am simțit groasnic. Treburile trebuie să le faci ziua, când se vede seara, trebuie să strângi în casă la felinar cu copii și n-ai ce să faci. Ușor nu-i, dar n-ai ce faci, asta e, stai cum unde ai. Dacă nu avem baterii la fănari, copiii stăteau și plângeau când vedeau întunericul. Lipsa accesului la energie electrică are niște implicații sociale profunde, atâta timp cât nu reușim să acoperim nevoile de bază ale oamenilor și în special ale copiilor pentru a putea învăța, pentru a se putea dezvolta, ei ar putea deveni o problemă socială. Copiii mei au văzut becul electric acum 2 ani. Ales cu felinar cu bateria și au făcut temele și la școală.
în combaterea sărăciei energetice, am lansat Energie pentru Viață, prin care ne-am propus să electrificăm, prin montarea de panouri fotovoltaice, gospodării care se află în zone izolate și care nu au șanse reale de a fi electrificate în viitorul apropiat. Campania Energie pentru Viață, lansată în vara anului 2021, a însemnat 10 etape de implementare în care am reușit să electrificăm 71 de gospodării situate în zone izolate, în 35 de cătune din țară, din 8 județe. Dacă ne uităm la soluțiile prin care putem trata sărăcia energetică, accesul la surse regenerabile de energie este cheie. Pentru că vorbim de familii foarte vulnerabile, care au venituri foarte reduse și pentru ei, chiar dacă ar avea acces, să zicem, la sursele clasice de energie, povara facturilor ar fi prea mare. Energie pentru Viață este în primul rând despre solidaritate, despre ajutor și despre empatie. Cele 10 etape de Energie pentru Viață au fost posibile datorită implicării societății civile. Ne-am bucurat întotdeauna de sprijinul comunităților în care am ajuns, de sprijinul companiilor prin programele lor de CSR și totodată electricienii care au venit voluntar și au instalat panourile fotovoltaice în gospodăriile neelectrificate. Am vrut să facem parte din acest proiect, eu și echipa noastră, să ajutăm pe partea de manoperă. Trebuie să dăm ceva înapoi către comunitate. Impactul prin demersurile care le facem și sistemele care le instalăm este de echitate între oameni, de a avea o siguranță, de a avea minimul de energie. În momentul în care am adus lumină în casele oamenilor, viețile lor s-au schimbat și toți s-au bucurat de acel salt pe care nu-l cunoșteau de dinainte. Sincer vă spun, am fost bucuroasă până peste cap și mulțumită de panourile astea. Că altfel curent nu avem. Viața s-a schimbat și dacă nu ai tot ce-ți dorești, dă bater lumină să ai. Pentru copii e diferență, când pot să-și facă lecțiile cât de târziu. Aprind becul și-și fac lecțiile. A fost prioritatea noastră să mergem acolo unde erau familii cu copii, să ajutăm aceste familii și să dăm o perspectivă vieții acestor copii. După ce i-am pus panourile, am fost foarte fericită ca să pot să scriu confortabil. Acum pot să-mi fac temele mai bine și să iau note un pic mai mari. Și am trecut în clasa a 3-a. Situația este din cauza unui vid legislativ. Orice casă care nu este la mai mult de 2 km față de rețeaua electrică nu primește finanțare pentru panouri fotovoltaice. Și aceste case care sunt la sub 2 km nu o să vină nimeni să-i aducă rețea electrică pentru o casă sus pe munte. Energie pentru Viață a însemnat o picătură de lumină într-un ocean de întuneric. Viața oamenilor din comunitățile în care am mers este una dificilă. Accesul la energie electrică este un drept fundamental, nu este doar un serviciu de utilitate publică. Trebuie să avem grijă de cei de lângă noi. În ceea ce privește eradicarea sărăciei energetice, scopul principal a fost unul social. În același timp, am încercat să întâlnim și comunitățile locale, pentru că am creat o punte între administrația locală și acești oameni. Avem orașe cu centre comerciale și autostrăzi și de cealaltă parte sate unde lumina vine de la o lumânare. Este foarte important, dacă vrem într-adevăr să avansăm la statutul de economie modernă europeană, să nu lăsăm pe nimeni în urmă. Să rezolvăm și aceste cazuri de familii care nu au acces efectiv la electricitate și care fac lumină la lumina lumânării. Energia fotovoltaică este o realitate în România, dar trebuie să fim conștienți că România are un potențial foarte mare și pe alte forme de energie. Energia eoliană, energia geotermală și energia telurică, dar cred că a existat și un concept care a fost greșit în România. De fiecare dată noi ne-am uitat doar la marile proiecte și dacă ne-am concentrat mult mai mult pe microproducție, am putea să ne folosim și mai mult și să creștem gradul de utilizare a acestor resurse energetice.
fiecare dimineață, în jurul orei 7, începem pregătirea bazei de tratament pentru turiști. Aranjăm șezlongurile, curățăm dușurile, pregătim bazinele și încercăm să lăsăm totul pregătit pentru următorii vizitatori. An de an încep să vină tot mai mulți turiști, vin și din alte țări până și de peste ocean. Dacă este să ne luăm după potențialul de resurse, România ar fi pe locul 3 în Europa ca potențial geotermal. Partea de vest a României, județele Timiș, Arad, Bihor, are o gamă largă de resurse geotermale, rezervoare cu entalpie joasă. Deci ele sunt folosite în general pentru scopuri balneoclimaterice sau pentru încălzire. Pe raza localității Lovrin sunt 9 foraje de apă geotermală la aproximativ 3600 de metri și talpa sondei cam la 1600-1800 de metri de unde vine apa geotermală. La ora actuală noi folosim un singur foraj. Apa termală vine artezic, deci nu trebuie pompată. Prin calitățile ei, apa geotermală este cea mai ieftină sursă de încălzire. Noi, din acest motiv, am încercat să facem un sistem de încălzire pe baza apei geotermale, ca să venim în sprijinul populației. În bloc stau de 37 de ani. Majoritatea blocurilor au fost gândite pentru apă geotermală. Deci toate au fost cu încălzire centralizată de la primărie. Restul populației a fost pe lemne, cărbuni, până anul trecut, când s-a dat drumul strada principală din Lovrin și pe o parte și pe cealaltă. Oricine are casă, blocul beneficiază de apă geotermală. Am ajuns în momentul în care am considerat că trebuie să facem o extindere a sistemului de încălzire, având în vedere că strada principală este acordată la sistemul de încălzire. S-au suplimentat cu aproximativ 220 de numere de casă. Ca și procent, o să vă spun aproximativ 25% din localitate. Este cam puțin, dar noi vrem să mergem din aproape în aproape pe străzile paralele până ajungem la ultima străduță să fie racordată la încălzire. În trecut am încercat toate variantele și pe combustibil solid și curent electric. În prezent ne bucurăm de sistemul de încălzire cu apă geotermală. Beneficiem de acest timp de încălzire foarte practic. Noi fiind aici singuri, în tot timpul trebuia să găsim oameni să plătim pentru teatrul lemnelor, pentru diverse servicii anexe pe lângă faptul că și cumperi combustibilul și pentru că avem acest confort, e ceva deosebit pentru noi. Cu apă termală e cea mai ieftină încălzire. Deci nu cred că este o altă modalitate de a încălzi o casă mai ieftină. E undeva de 3 ori mai ieftină decât cam orice tip de încălzire. Noi, Lovrinul, suntem prima localitate din mediul rural care am implementat acest proiect. Am încercat să asigurăm un confort cetățenilor noștri ca să nu fie diferență între oraș și sat. Să se simtă mândri locuitorii comunei noastre, cheltuielile să fie cheltuieli de țară și cu condiții de oraș. Apa termală de la sondă intră pe aici în centrală, merge pe sus, până la schimbătorul de căldură, unde încălzește apa menajeră, care merge la traseul de la populație, de la comună. Acest sistem a fost gândit pentru a deservi și strandul termal. Returul trebuie eliminat. Ca să nu fie eliminat direct la canal, noi ne-am gândit să-l trecem prin strandul termal, pentru că temperatura apei este insuficientă pentru o terapie la strandul termal din localitate. Apa geotermală nu se filtrează. Ea, așa cum iasă de la 1700 de metri din pământ, așa intră în bazin. Cred că este singurul bazin cu apă geotermală în care chiar nu se filtrează apa. Eu vin de la Cluj, vin de 8-9 ani de zile. Aceste băi pentru mine sunt ceva de vis. Multă lume nu o știe, aici e raiul pe pământ. Am încercat și în altă parte, chiar și aici în țară, am fost în alte părți, dar pentru mine personal, apa asta îmi face cel mai bine. Lumea vine din toată țara. În timp, fluxul a crescut, cel puțin așa am văzut eu. De la copilași cu bunici până la familii întregi, mai în vârstă, ca și mine, cu soții, cu prieteni și se creează un fel de comunități mici.
Cea mai importantă investiție care se realizează pe raza comunei noastre, am reușit construcția unui centru de recuperare medicală, care se bazează pe tratamente fizioterapeutice și afecțiuni locomotorii. Acest centru de recuperare medicală va deservi toată partea de sud-vest a țării. Este foarte important ca mediul rural să aibă autosuficiență, cel puțin energetică. Îi face independenți energetic. Dacă aceste sisteme se dezvoltă în mediul rural, pe arii suficient de mari, presiunea asupra sistemului energetic național va scădea. Ar fi păcat să nu exploreze tot ce au bun în localitățile și comunitățile lor, pentru că numai așa dezvoltăm o localitate. Numai dacă ne implicăm și dacă participăm ca să ajutăm comunitatea, dacă nu explorăm și nu muncim ca să valorificăm ceea ce avem, nu putem să ne dezvoltăm și e păcat că avem aceste bunuri. Producția agroalimentară trebuie să funcționeze la bază în mediul rural, ea se face la țară. Momentan, dependența de combustibili fosili e foarte mare. La noi, agricultorii, e principala noastră sursă de energie. La irigații folosesc curentul din rețeaua națională, nu am o altă sursă alternativă. E un consum important, sper ca rețeaua să îmi facă față. Combustibilii fosili e clar că sunt limitați și generează toate schimbările astea climatice care le vedem. Există o directivă europeană prin care companiile mari să raporteze deșeurile generate și modul lor de valorificare. Opțiunea numărul 1 și cea mai des întâlnită este partea de eliminare a lor prin incinerare. Dar este una dintre cele mai poluatoare tehnologii. Am renunțat complet la partea de incinerare. În prezent, toate produsele care plecau către incinerare sunt predate acum către Genesis pentru a fi revalorificate în biogaz și energie regenerabilă. În anul 2011 ne-am apucat de construcția primei stații de biogaz din România, cu cogenerare de înaltă eficiență. Așa a luat naștere Genesis. Aici, la Cordun, avem o facilitate modernă, gândită de la zero. Avem sisteme de sortare deșeuri de cea mai înaltă performanță. Capacitățile sunt ridicate astfel încât deșeurile să fie procesate chiar în ziua respectivă. Materia rezultată în urma procesului de fermentație trece printr-un proces de pasteurizare și astfel ea devine un fertilizator organic pe care îl dăm agricultorilor. Dacă vorbim din punct de vedere al poluării pe care noi o generăm, îngrășămintele chimice sunt foarte mari consumatoare de energie. Ei ne dau înapoi dejecțiile pe care noi le administrăm pe câmp și nu mai folosim îngrășămintele chimice. La început, când mergeam la companii mari, se uitau la cât plătesc pentru acest serviciu. Prețul ropii de gunoi a crescut și odată ce am introdus taxe pentru economie circulară, noi am putut să oferim un serviciu eficient și totodată să facem și reciclarea deșeurilor. Am început colaborarea cu ei la începutul anului trecut, în 2024. Ajungem la o valoare de sub 40 de tone deșeuri de an. Produsele noastre, chiar dacă sunt rebuturi sau deșeuri sau expirate, sunt ambalate în ambalajele noastre și sunt depozitate într-o anumită zonă a depozitului până la eliminarea lor. Deșeurile ajung în stație, trec prin înregistrarea documentelor și prin cântărirea tipului de deșeu pe care îl recepționăm, după care intră în hala de procesare. Materia organică își continuă drumul și ajunge într-un proces de fermentație, în urma căruia obținem un biogaz. După ce biogazul este captat,
încep procesul de cogenerare, unde se formează energie electrică și energie termică. Energia termică este folosită în stație, energia electrică este folosită pentru autoconsum, pentru procesele interne și surplusul de energie este livrat în sistemul energetic național printr-o prognoză. Putem produce 2,9 MW electrici pe oră, aproximativ 70 de MW pe zi, 24 de ore. Această cantitate de energie poate asigura consumul mediu pentru aproximativ 7.000-7.500 de gospodării. Din păcate, biogazul în România nu este un sector dezvoltat, dar în contextul actual de politici de mediu prinde contur, pentru că România are un potențial uriaș prin prisma deșeurilor organice biodegradabile pe care le generăm. Trebuie să învățăm, să avem capacitatea cu toții, să fructificăm zona de economie circulară la maxim. Mi-am dorit cu cei de la Genesis Biopartner a dezvolta această investiție la nivelul Comunei Cordon. O investiție care a creat noi locuri de muncă la nivelul Comunei Cordon și produce energie verde folosind deșeurile biodegradabile din întreaga regiune a Moldovei. Dezvoltarea economiei locale este motorul principal pentru a da curs sustenabilității unei comunități. Încet, încet reușim să avem suficient de multe surse de producere a energiei electrice la nivel local, astfel încât să nu mai punem presiune atât de mare pe sistemul național de distribuție a energiei electrice. Este prima stație din zona noastră. Oamenii văd un lucru pozitiv. Toată lumea este foarte curioasă cu procesul de fermentație, cogenerare. Primesc foarte multe întrebări. Creează multe locuri de muncă pentru tinerii, mai ales generația mea, care nu mai sunt împinși să plece în străinătate și pot rămâne în zonă. Având și problema cu deșeurile ca în toată țara noastră, este un lucru foarte bun, mai ales că o să colecteze, mă gândesc, la un moment dat deșeurile noastre locale. Am început și un proiect pilot cu anumite comunități din zonă, de unde preluăm deșeul biodegradabil generat de către locuitori prin serviciile de salubritate. De la început, de când a deschis fabrica, am încheiat un contract cu dumnealor. O să ne sprijine să adunăm ce putem biodegradabil separat. Sperăm să reducem cât mai mult cantitatea de deșeuri rezidual de la depozitul central, așa zisă groapă de gunoi a județului Neamț. În viitorul apropiat mai avem locații cheie pe care le avem în dezvoltare. Discutăm despre Almăj, județul Dolj, discutăm despre Pișchia, județul Timiș. Totodată ne uităm și la utilizarea biogazului pentru a obține combustibili alternativi, precum gazul verde, LNG. Mi-aș dori o schimbare de mentalitate din partea generatorilor, să nu aleagă soluția cea mai simplă de a-l da către cineva care îl transferă la un incinerator, să se înțeleagă că deșeul este un material care poate aduce valoare, poate produce energie și un fertilizator pentru agricultură. Toți gândim pe termen scurt, însă această mentalitate nu este una câștigătoare pentru noi ca societate pe ansamblu. Trebuie să ne punem problema și cum facem profit. Ne gândim la generațiile viitoare, ne gândim la copiii noștri, pentru că este un lucru foarte important, da? Și există alternative, doar să avem mentalitatea corectă și abordarea corectă față de problemă.